Dumnezeu și om, de Mihai Eminescu. Aceasta este o înregistrare LibriVox. Toate înregistrările LibriVox sunt în domeniul public. Pentru mai multe informații sau pentru a deveni voluntar, te rog să vizitezi LibriVox.org. Poezia a fost citită în limba română de Livia. Dumnezeu și om. Cărții vechi, roase de moli, cu pereții afumați, i-am deschis unsele pagini, cu a lor litere bătrâne, strâmbe ca gândirea oarbă unor secole străine, triste ca aerul bolnav de sub murii afundați. Dar pe pagina din urmă, în trăsuri greoaie, seci, te-am văzut născut în paie. Fața mică și urâtă, tu, Cristoase, o ieroglifă, stai cu fruntea amărâtă. Tu, Mario, stai tăcută, țeapănă, cu ochii reci. Era vremi acelea, Doamne, când gravura grosolană ajuta numai al minții zbor de foc putezător, pe când mâna încă copilă, piochiul sunt și arzător, nu putea să-l înțeleagă, să-l imite în icoană. Însă sufletul cel vergin te gândea în nopți senine, te vedea râzând prin lacrimi, cu zâmbirea ta de înger, lângă tine îngenunchiată, muma ta stătea în uimire, ridicând, frumoasă, sântă, către cer a sale mâne. În pădurile antice ale Indiei cea mare, printre care, ca oaze, sunt imperii fără fine, regii duc în pace eternă a popoarelor destine, închinând înțelepciunei viața lor cea trecătoare. Dar un mag bătrân ca lumea îi adună și le spune că un nou gând se naște în oameni, mai puternic și mai mare decât toate până acum, și o stea strălucitoare arde în cer, arătând calea la a evului minune. Fiva oare deslegarea celora nedezlegate? Fiva visul omenirei grămădit într-o ființă? Fiva brațul care ștergea omenimei neputință, ori izvorul cel de taină a luminii adevărate? Va putea să risipească cea neliniște eternă, cea durere ce-i născută din puterea mărginită și dorința fără de margini? Lăsați vorba vă pripită, mergeți, regi, spre închinare la născutul în tavernă. În tavernă, în umilință s-a născut, dar adevărul și în fașe dânjosire e înfășat eternul rege? Din durerea unui secol, din martiriul lumii întrege, răsări o stea de pace, luminând lumea și cerul. Sarcini de aur și de smirnă, ei încarcă pe cămile și pornesc în caravană după steaua plutitoare, ce în aerul cel umed pare o așchie din soare, lunecând pe bolta albastră la culcușul eternei mile. Și atunci inima creștină ea vedea pustia întinsă și prin ea plutind ca umbre împărați din răsărit, umbre regii și tăcute, ce urmau astrul fericit. Strălucea pustia albă de a lunei raze ninsă, iar pe muntele cu dafin, cu dumbrave de măslin, povestind povești bătrâne, au văzut păstorii steaua, cu zâmbirea ei ferice și cu razele de neauă, și-au urmat sfințita-i cale către staulul divin. Azi, artistul te concepe ca pe un rege în tronul său, dar inima-i deșartă, mâna-i fină n-o urmează. De-a veacului suflare, a lui inimă e trează și în ochiul lui cu minte tu ești om, nu Dumnezeu. Azi gândirea se aprinde ca și focul cel de paie. Ieri ai fost credința simplă, însă sinceră, adâncă. Împăra fuși omenirei, crezul în tine era stâncă. Azi pe pânză te aruncă, ori în marmură te taie. Sfârșitul poeziei Dumnezeu și om, de Mihai Eminescu.